Salutare! Un nou episod al podcastului Pompierilor Clujeni începe acum. Vara aduce de obicei emoții pentru tinerii care își doresc o carieră militară la Facultatea de Pompieri, în cadrul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza din București. Unii promovează examenele de admitere, iar alții devin proaspăt ofițeri. O să ne facem o idee despre ce înseamnă Facultatea de Pompieri și cum este să fii tânăr ofițer de la doi dintre colegii noștri, locotenent Cosmin Gârbău și sublocotenent Bogdan Chiorean. Domnilor, vă mulțumesc că sunteți prezenți astăzi aici, în cadrul episodului pe care l-am pregătit cu voi. Cu permisiunea voastră, aș vrea să facem cumva rabat de la rigorile militare care ne caracterizează pe fiecare și să avem o discuție mai liberă. Așadar, vă întreb pe rând, și Cosmin, o să încep cu tine, cu permisiunea ta, de ce ai ales să devii pompier? Salut, Paul! În primul rând, mulțumesc pentru invitație la acest podcast. Ca să-ți răspund la întrebare, am ales să devin pompier, deoarece am fost inspirat puțin de tatăl meu și de bunicul meu. Îmi plăcea foarte mult când eram mic să ascult poveștile tatălui meu, când îmi povestea viața lui din armată, când era el în armată. Și am prins un pic drag de viața asta mai militaroasă, mai strictă, chiar dacă sună puțin ciudat să-ți placă stricteția, mie mi-a plăcut stricteția și ce-a implicat partea de militarie după ce am intrat în facultate. Iar bunicul meu și-a dorit mereu să aibă pe cineva în familie militar, să lucreze în armată sau pompier sau jandarm. Deci asta e povestea mea, deci am ales eu să mă duc la pompieri, la Academia de Poliție, Facultatea de Pompieri. Și la tine e o legătură de familie, însă mult mai strânsă. Da, și la mine e aceeași legătură de familie. La mine e foarte simplu, m-a influențat mult sfatul tatălui meu, care, după cum știi și el, activează la ISU Cluj. Și m-a sfătuit să mă duc în partea asta, când eram în clasa 11-a. Da, tatăl tău este unul dintre pompierii experimentați, fiind șef GIS la detașamentul 1. Exact, tatăl meu are experiență. Ai copilărit așa cu pompieri. Da, în copilării de mic treceam pe acolo prin curtea pompierilor, am văzut ce înseamnă, mi-a arătat ce înseamnă viața de pompier. Bineînțeles, eram încântat de mașini, de tot ce era acolo când eram mic și a avut o influență mare pentru mine treaba asta. Cum e să fii tânăr ofițer? Responsabilitate mare, ai oameni sub ordine, tu ești locțiitorul comandantului de la detașamentul Huedin. Mulți dintre colegii pe care îi ai în subordine sunt mai în vârstă decât tine. Sunt mai în vârstă, și, exact. Dar tu mergi la intervenții. Bine, de fapt amândoi. Tu Bogdan, în schimb, ești la dej, dar sunteți în aceeași situație. Amândoi aveți colegi experimentați cu multe intervenții în spate. Au o vechime destul de mare colegii mei, pentru că majoritatea sunt încadrați în 2006-2017, deci au o viață în spate de militar, de pompier și, ca să-ți spun la prima întrebare, tânăr ofițer, nu este totul foarte roz, este destul de greu, de complicat, e multă răspundere în spate, îți sună telefonul toată ziua pentru diverse probleme, cele de acasă, cele de la lucru și tu practic trebuie să te împarți și în viața din timpul liber a ta și cea de la lucru. Trebuie să le combini ca să iasă treaba pe românește. Bogdan, ce sarcini ai într-o zi obișnuită la detașamentul de? Într-o zi obișnuită, bineînțeles, pe lângă faptul că răspundem la orice apel, ne mergem la intervenții, ne facem treaba de intervenție, punem accent mare pe pregătirea personalului, bineînțeles, intervine și partea de birocrație, să zic așa, care trebuie făcută zilnic și cam asta e ceea ce facem noi. Uitându-te în urmă, cum a fost experiența la Facultatea de Pompieri? Amândoi sunteți născuți în Cluj-Napoca, dar ați ales să mergeți la București pentru studii și pentru a vă forma ca militari. Cu ce ai rămas acolo? Mă gândesc că sunt niște legături strânse pe care le ai cu foștii colegi și totodată v-ați format ca viitor ofițer. Nu am ținut legătura chiar cu toți colegii, dar cu cei mai apropiați, chiar cei din Ardeal, încă ținem legătura, ne sunăm, ne mai vedem când mergem dintr-un județ în altul, ne mai colindăm, să zic așa, și am păstrat legătura pentru că e frumos după 4 ani de efectiv 24 de ore împreună în același dormitor, mâncam împreună, ore împreună, ești în oraș împreună, s-au păstrat niște legături frumoase. Da, m-a fost ca și o familie acolo. Eram împreună mereu, la masă, la somn, la cursuri, la pregătire. La distracții. La distracții, bineînțeles.
O trecut repede facultatea, deci primul an la mine a fost ăla mai greu, deoarece nu ești obișnuit, nu știi cu ce se mănâncă, ți se schimbă programul, deșteptare la 6 dimineața, stingere la 10, a fost foarte strict. Dar cu trecerea anilor te obișnuiai puțin cu viața de militar, a început în anul 3 și parcă materiile de inginerie, din mai multă parte de asta de tehnică. Tehnică și în anul 4, nu-mi dai seama cum a trecut, o zburat anul 4, a fost gata. Da, mai ales la mine, care eu una jumătate l-am făcut online, chiar nu am simțit, a zburat timpul. Te-ai prins online, da, te-ai prins pandemia. De acasă. Și cu militaria cum te-ai obișnuit, având în vedere faptul că tatăl tău e pompier militar? Da, bun, chiar dacă e, dar altceva e când ajungi tu acolo și trăiești lucrurile sau când îți povestești așa mici părți. Ce se întâmplă, cam care o să fie programul, altceva când te trezești acolo și vezi că ai toate lucrurile de făcut. Nu poți să zici, nu mă dau jos din pat. Da. Când sună deșteptarea, nu poți să zici, astăzi nu am chef. Trebuie să o faci și pe asta. Și te obișnuiești și... Da. La început, îți dai seama, mai ales primele 3 săptămâni cât am avut pregătirea pentru jurământ, atunci a fost maxim și... Atunci te călești, practic. Atunci ne-am călit, exact. Atunci îți schimbi un pic psihicul. Fel, primul an pentru adaptare, după aceea lucrurile au mers de la sine. Și bineînțeles, da. E foarte importantă și partea asta de practică, în care studenții vin la inspectoratele pentru situații de urgență din toată țara și iau, practic, contact cu intervenția. Vă aduceți aminte cum a fost când ați mers prima dată la intervenție ca studenți? Mi-aduc aminte. Prima practică am făcut-o în... iarna din 2020, în ianuarie-februarie, nu, scuze, 2016, la detașamentul 2, la Colina, și țin minte că a sunat alarma și toată lumea agitată s-a îmbarcat pe mașini și au luat echipamentul cu ei, m-am dus și eu și m-am dat jos din autospecială și a zis fostul comandant, ia-ți un topor și hai cu mine. Am avut un incendiu, mi-am luat un topor, m-am dus și m-a pus să mor pe acoperiș, asigurat să decopertez, pentru că ardea acoperișul, ardeau grinzile din interior și nu puteam da cu apă și atunci a fost nevoie să fac un L, să decopertez, ca să putem stinge incendiu. A fost ceva wow, pot să zic, prima experiență. În școală studiezi, dar până nu vezi pe pielea ta, nu știi cu ce se mănâncă. Asta a fost prima mea intervenție. Mi-aduc aminte de emoțiile care le aveam când eram acolo. Așteptând să sune alarma, să se întâmple ceva, mereu stăteam așa cu sufletul, sună acum, ce trebuie să fac, să mă duc, să mă pregătesc, să mă echipez, să mă duc la intervenție. Asta când am mers efectiv, tot așa am avut un incendiu, la fel, m-am urcat cu ei sus pe acoperiș, eram cu furtunul în spate. Unde era incendiu? Nu mai știu exact să spun, cred că în Dezmir, dacă țin bine minte. Eu am făcut practica la detașamentul 1. Și acolo țin minte că am avut prima intervenție la un incendiu, totuși am urcat pe casă, am încercat să ajut cât de mult, să vezi ce înseamnă efectiv un incendiu, ce trebuie să faci. Mi-a zis cineva, meseria se fură, nu se învață. După ce ai terminat facultatea, acolo unde ai fost unul dintre studenții fruntași, te întorceai cu tatăl tău, care, mai specificăm o dată, este pompier la detașamentul 1 și v-ați oprit la o situație de urgență. Cineva avea nevoie de... Pe autostradă ne-am oprit, ieșea mult fum din față și, bineînțeles, a făcut o coloană de mașini, am oprit acolo, am mers cu tata să vedem ce se întâmplă și am văzut o camionetă care ardea și degaja mult fum. Acolo erau, da, seama, toate mașinile oprite și... Norocul nostru, peste drum, pe partea cealaltă de autostradă, exact lângă mașină, s-a oprit o autocisternă, care tot așa, exact ca și unde, avea plină de apă și am reușit în maxim 5 minute, să zic așa, am stins incendiu și ne-am continuat drumul. A fost o experiență frumoasă, da, mai ales prima intervenție așa, cu el acolo, venind de la absolvire. Și după aceea ai fost repartizat la... După aceea am fost repartizat la ISU Bistrița Năsăud, la secția Năsăud. Și acolo a început activitatea mea, să zic așa. Am luat contact prima dată cu intervenția, am luat contact cu băieți, am avut multe de învățat de la ei, cum avem și acum, în continuare, cum a zis și avem noroc că am prins generația asta cu oameni cu experiență, care ne pot transmite multe lucruri și avem ce învăța de la ei. În paralel, Cosmin, tu întotdeauna de mic copil te-ai dedicat sportului, ai făcut not, ai făcut polo, acum particip la concursurile sportive destinate pompierilor, ai 2 participări la cel mai puternic pompier, cea mai recentă, acum în vară. Ce înseamnă sportul pentru tine? Cât de mult te ajută în pregătirea ta să fii într-o formă fizică bună? Cât de mult te accesi pe chestia asta? Sportul pentru mine a fost început din clasa întâia,
parte din program, începând cu clasa 1, am făcut în not de performanță 8 ani, după care 3 ani jumate de polo pe apă la CSM Cluj-Napoca. Și sportul și în prezent este o pasiune, îmi place să mă mișc, îmi place orice activitate sportivă, fie că este mersul la sală, fie că este fotbal, basket, not, ping-pong, alergare, orice, ca să fiu mereu în priză. Îmi place să fiu, să mă mențin sănătos cât de mult pot. Și ne ajută partea asta de pregătire sportivă, te ajută și în meseria noastră, adică nu poți să mergi la intervenție și să nu fii pregătit, pentru că în 10 minute ești epuizat și nu poți să continui intervenția. Și trebuie să ne pregătim zilnic. La cel mai puternic pompier cum a fost? Foarte greu. Te cred. Foarte greu. Te cred, da. Anul acesta s-a schimbat puțin, s-a schimbat programul, în sensul că anul trecut am avut 4 probe, 2 într-o zi, 2 în cealaltă zi. Așa. Și anul acesta au schimbat, au făcut 3 probe în aceeași zi. Deci proba numărul 4, au luat câte o piesă din proba 4 și au pus-o în celelalte 3 probe. Și a fost foarte, foarte, foarte solicitant, dar mișto, mi-a plăcut. Îmi place să mă solicit și să văd unde pot să-mi duc corpul. Ce fel de probe sunt mai exact? Ce ați avut de făcut? Am avut la proba numărul 1 de fugit cu 2 furtunuri tip B agățate de piept pe o distanță de 70 de metri, după aia rularea 2 furtune făcute rolă puse într-o lădiță, la proba 2 de cărat niște canistre de 20 de kg până la etajul 3, tras frânghe cu alte 2 furtune tip B, alergare, rezistență, forță, un manechin de 85 de kg, cărarea lui pe o distanță de 60 de metri, sărirea unui gard de 2 metri, deci este o competiție foarte complexă. Nu poți să mergi acolo dacă nu te-ai pregătit efectiv pe aceste probe de specialitate, nu poți să mergi acolo să zici eu fac sală, eu fac fitness, sunt pregătit. Nu ești deloc pregătit. Deci trebuie să te antrenezi zilnic, zic eu, pe aceste probe ca să poți să ai o performanță bună acolo, dacă vrei podium. Dacă vrei să mergi ca și experiență, să vezi unde te situezi, da, poți oricând să mergi. Deci depinde de fiecare ce își dorește de la cel mai puternic pompier. Bogdan, ce crezi că e important pentru un tânăr ofițer de pompieri? Ce e important pentru un tânăr ofițer de pompieri? Păi, eu cred că e important să știe să comunice. Să fie conștient că are multe de învățat, chiar dacă a absolvit academia, când ajungi în trupe, să zic așa, e cu totul altceva. Și trebuie să fii conștient de lucrul ăsta. Am terminat academia, am absolvit, îmi place ceea ce fac, dar mai am multe de învățat. Să fii deschis, să asculți pe toată lumea, mai ales noi avem mult de lucrat cu oamenii, trebuie să-l asculți pe fiecare parte, să-l înțelegi. Și asta e de multe ori cel mai dificil, să lucrezi cu oamenii. Poftim, da, exact, e un lucru foarte dificil să lucrezi cu oamenii. Să îi împaci pe toți, mai ales la noi, e foarte important să fii o echipă când mergi oriunde. Dacă nu lucrăm în echipă, activitatea noastră n-are cum să iasă bine. Tocmai de aceea, mai departe, așa te întreb cum i-ai descrie pe oamenii din subordine, de la DEJ. Sunt foarte mulți pompieri cu experiență care au parte de intervenții diverse, în permanență. Aveți un raion mare de acoperit? Da, la noi la DEJ chiar am mulți oameni care au experiență, care sunt de mult acolo. Suntem un detașament, să zic așa, puțin mai în vârstă, probabil față de celelalte. Ce pot să zic despre ei? Sunt niște oameni muncitori. După cum a zis, am multe de învățat de la ei, nu mi-e frică să mă duc la aici o intervenție, că ei știu că am pe cineva în spate pe care mă pot baza, șefii de tură iară, care sunt foarte bine pregătiți. Ce pot să zic despre ei? Până acum ne-am desfășurat activitatea foarte bine și sperăm să facem în continuare tot așa. Detașamentul Huedin are în raionul de intervenție acest drum păcătos, DN1 E60. O bună parte din acest drum este, cum să zic, acolo trebuie voi să interveniți cel mai mult, din păcate, la accidente rutiere. Cum vă descurcați? Sunt și acolo la Huedin pompieri cu experiență, care au văzut, care au trăit multe. La Huedin, într-adevăr, avem acest raion, acest DN160, unde se întâmplă des, avem intervenții, accidente rutiere. Și da, colegii mei sunt pregătiți, pentru că, încă o dată mă repet, au experiența intervențiilor din spate, știu ce este de făcut, dar fiecare intervenție este unică, este una mai complexă, una mai ușoară, trebuie mereu să ne gândim cum putem face să salvăm sau să scoatem victima cât mai repede și să o predăm la echipajul smurt, se acorde
ajutorul medical calificat. Pe zona de izvorul Crișului este acolo o bună bucată dreaptă unde intră lumea în depășiri. Nu se asigură sau cred, aproximează distanța că poți să termine depășirea și se întâmplă accidentul respectiv. Mai avem și acele curbe periculoase din zona Poieni și urcarea către Oradea pe Piatra Craiului, unde sunt niște curbe foarte, foarte strânse și dacă nu adaptezi viteza, se întâmplă câte un accident. Este destul de solicitant să mergi la intervenție cu oameni încarcerați, cu oameni care strigă după ajutor, cu... Vrei să scoți cât mai repede victima și nu știi de cine să te ocupi prima dată, de cel care urlă sau de cel care este inconștient. Și trebuie mereu să facem treaba cât mai bine. Bine, acesta este un sentiment pe care amândoi îl aveți și toți pompierii de altfel. Pentru că, indiferent de zona în care suntem, din păcate, intervențiile apar și sunt tot mai multe. Tocmai de aceea aș vrea să vă pun o întrebare comună. Cum trebuie să fie un bun pompier? O întrebare de final. Răspunsul primul. Da, hai să vedem. Care? Cum trebuie să fie un bun pompier? Păi, din punctul meu de vedere, trebuie să fie pregătit, să știe ce aibă de făcut, să stăpânească bine emoțiile, în primul rând. Când ajungi acolo și ai tot felul de imagini în față, trebuie să știi să te temperezi, să fii calm. În același timp trebuie să empatizezi cu victima, să, nu știu, să discuți cu ea, să încerci să o calmezi, să fie calmă. Și pot să mai zic. Să fie calculat, să nu se grăbească când exact. Iau decizie, să își facă... Să te gândești de două ori înainte da. Ce trebuie să faci. Să-și facă pentru recunoașterea că, bine, scuze. Din dorința de a salva, de a face ceva cât mai bine, cât mai repede, poate să intervină un lucru în care se greșești, să faci rău, din păcate. De aia trebuie să te gândești bine ce ai de făcut. Trebuie să ai privire de ansamblu când mergi la intervenție, să nu te uiți doar efectiv în față ce ai și să faci o recunoaștere completă, să discuți cu colegii tăi, că poate tu n-ai observat ceva bine și trebuie să fii pregătit și din punct de vedere teoretic și din punct de vedere fizic. Despre comunicare asta foarte importantă. Și să-ți dorești să ajuți și să faci ceea ce îți place, să nu vii cu un sentiment nașpa la lucru, cu scârbă, iară mă duc la serviciu. Exact. Nu, trebuie să vii de plăcere, să știi că faci un bine cetățeanul și atunci merită. Merită, clar. Dacă faci lucrurile cu drag, tot timpul o să fie mult mai simplu de făcut. Cu acest mesaj propun să încheiem episodul de astăzi. Domnilor, vă mulțumesc mult pentru prezență. Mulțumim și mulțumim. Noi frumos pentru invitație. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Ne puteți urmări pe platformele Media ISU Cluj. Rămâneți cu bine!